Motivul pentru care nu slăbești este că faci această greșeală. Îți neglijezi alimentația. Hai să te învăț cum să-ți faci un plan alimentar pentru obiectivul tău. Pentru început, trebuie să stabilim macronutrienții: proteine, grăsimi și carbohidrați. Trebuie să știm că proteina are 4 calorii per gram, grăsimea 9 calorii per gram, iar carbohidrații 4 calorii per gram. Pentru proteine, ai nevoie de 2 grame per kilogram corp. Pentru grăsime este recomandat 1 gram per kilogram corp și restul caloriilor trebuie să provină din carbohidrați. Să luăm ca exemplu: sunt Ștefan, am 70 de kg și necesarul caloric de 2500 de calorii. Am 70 de kg, deci voi mânca 140 de grame de proteină. Am 70 de kg, deci voi mânca 70 de grame de grăsimi. Deci, 140 de grame de proteină ori 4 calorii per gram, plus 70 de grame de grăsimi ori 9 calorii per gram, rezultă 1190 de calorii. Din cele 2500 de calorii scădem 1190 și ne va da 1310. Acest număr, 1310, îl împărțim la 4 pentru a afla gramele de carbohidrați, deoarece carbohidrații furnizează 4 calorii per gram. Deci, 1310 împărțit la 4, 328 de grame de carbohidrați. De asemenea, este recomandat să consumăm și fibre. Pentru 1000 de calorii trebuie să consumăm 10 grame de fibre, deci dacă eu mănânc 2500 de calorii, voi mânca 25 de grame de fibre. Lasă-mi un follow dacă vrei mai multe sfaturi despre slăbit.